Mm. Bun. Și miroase foarte bine. La noi, la Petrila, la tanti Elvira. Trecem ceva micropas montan aici. Stai să facem mai devreme, să facem aici. Intersecție într-un switchback. Și ce viață trecerea. Bine, bă! Ăsta e centrul Grațului. Dar ce e extraordinar de bun aici e salata asta de cartofi. Și bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit cu bine. Alex și Iulia! pasagera voastră preferată de pe YouTube-ul românesc. Tocmai ne-ați prins pe picior de plecare, plecăm acum de la Balaton. Am stat mai târziu astăzi, din păcate, n-am avut de ales, ne-am chinuit să aplaudăm episodul nou, episodul filmat ieri și editat cu chiu, cu vai, azi dimineață, pentru că aseară am fost rupt de oboseală și nu mi s-a arătat nici cum să am energia să-l mai editez. Și l-am editat dimineață, m-am trezit la 5 dimineața pentru asta și am stat, cred că de la ora 8 până la 10 jumate, că de acum e 10:38, da? Să îl editez, nu să-l editez, să-l uploadez după ce l-am editat. Nici cum nu a mers netul ăsta din Ungaria, îmi pare rău membrilor, cei care ne susțineți canalul cu acei 8 lei pe lună. Nu am reușit nici cum să îl uploadăm acum înainte să plecăm. Astea fiind spuse, cum am zis, ne prindeți pe picior de plecare din Balaton în direcția Graz. Și pentru că ieri nu ne-am învățat minte, astăzi o să menținem rutele noastre scenice, adică o să mergem în continuare evitând autostrăzile. Pe cât de rea e Ungaria fără autostrăzi. Sper de fericire că avem în total 241 de kilometri până la Graz. Sper vreo jumate numai să mai fie prin Ungaria și jumate prin Austria, poate chiar mai puțin de jumate prin Ungaria. Și la Austria sperăm la drumuri mai bune. Dar vedem ce fi. Iulia, tu cum ești în dimineața asta minunată după ziua crâncenă pe care am avut-o ieri? Cu mai multă speranță, sincer, că o să ajungem, măcar dacă nu-i drumul mai bun, asta pot să înțeleg, dar relieful să fie puțin mai animat și știu că am așteptări mari de la Austria și că merită să am așteptări mari de la geografia Austriei. Așa zic și eu. Pe lângă asta tu ai avut și aventuri de dimineață, nu ți-a pornit airbag-ul, nu a reușit să se activeze. L-ai dat jos. Da, nu-mi găsesc dopurile de urechi. Na, așa e cu începătorii, așa e cu ăștia, amatorii. Da. Da, nu-i nimic. Până una alta noi parcurgem frumosul ăsta. Frumoasa asta stațiune. Ați văzut acolo pe hartă că v-am pus-o la început. Cum se numește, e Balatonfeld, ceva de genul ăsta. Mi-a plăcut tare stațiunea seara, ați văzut și clipul anterior, foarte drăguță. Deci antena de plimbat, am trecut și pe lângă ceva părpuleți, foarte drăguț, așa ca o pădurice. Mi-a plăcut, ne-a oprit. E de luat în considerare să venim până aici pentru 2-3 zile odată și pe autostradă, clar pe autostradă, numai să venim aici să ne relaxăm la Balaton. Nu e mare, dar e frumos, e frumos. That's what she said. Și la pensiune nu v-am mai arătat. Banii ăștia am avut acces la o piscină mică și un jacuzzi, dar amândouă ne-au cam dezamăgit cât erau de murdare. Piscina nu era apa murdară, dar erau căzute chestii din copaci și boscheții de pe lângă și când după ce ne-am băgat în jacuzzi, am văzut că pe unul din pereții jacuzziului avea așa un cerc de rapă de jurul împrejurului, de la cât de murdară fusese apa. N-am stat tare mult nici acolo, sincer să fie. Mă înțeles. Bun, dragilor, urați-ne asfalt uscat. Noi am plecat spre Austria cu singură mențiune aici, ceva ce lungesc intro-ul ăsta, dar ca fapt de vers schimbăm un pic setup-ul după ce intrăm în Austria, pentru că în Austria nu prea ai voie să filmezi pe străzi și pe drumuri, pe nimeni și nimic. Ceea înseamnă că o să trebuiască să dau jos camera asta din față, prin care ne vedeți acum, să nu atrag atenția poliției cu ea și sper că asta de pe pod să fie mai incognito și dacă mă oprește poliția, să zic că e doar așa pentru amintiri de vacanța noastră.
Că nu ai voie absolut nimic ca să te găsești spații publice în Austria, dacă nu știați. Dacă nu știați, vă zic nou. Deci, curățile asfalt uscat și hai să ne vedem mai încolo, în Austria sau mai aproape de Austria. Deci vreau să vă spunem că, uite, se poate, în Ungaria, drum cât de decent, să nu fie vânt, chiar dacă e drept, chiar dacă nu spunți copaci pe marginea drumului, că e numai așa un teren de aici, ar desticăm soarea soarelui și grânele astea, cum se cheamă. Deci se poate și în Ungaria să ai experiență plăcută pe drumurile naționale, cum avem noi în dimineața asta, e foarte fain, față de cum am avut ieri. Doi Iulia, tu ce zici? Se poate dacă se vrea, Alexandrule. Aia e. Ăia din nord-estul și estul Ungariei nu vor niciun să facă viața frumoasă. Vor să ne țină departe de țara lor frumoasă. Da, da. Așa este, așa este. Dar e frumos, da. Chiar dacă îi place așa de pescuiți de astea, tot e plăcut. Nu e foarte aglomerat, sunt mașini, într-adevăr, pe ambele sensuri și mașini mari. Uite prostul ăsta care vine acum pe sensul nostru. E rău, bagă-te în pis. Scină. Trebuiască acum să cenzurez din cauza Iuliei. Dar am zis pe scină. Da, da. Corect, Am cenzurat singură. corect, corect. Ia ce frumos e înăuntru. Suntem într-o grădină interioară aici. Superb. Și Iulia, arată la oamenilor ce ai primit. Dopuri de urechi. Mi le-a furat Alex. Dar degeaba vorbești că nu ți-ai pus microfonul la gură. Mi s-o dezlipit. Vai, ce bine că nu a căzut iar. Pardon. Dopuri de urechi. Mi le-a palmat Alex. Așa se pare. Hai să rezolvăm asta. Bulița asta, când am primit limonada asta, care era cele mai bune limonade pe care le-am băut în viața mea, cu ceva sifon, super bună, m-am gândit instant, în afară de muște, că o să mâncăm și super bine. Și avem frumusețea asta de Iulia, Și paprikaș. care mănâncă un paprikaș cu paste, cu ce să ia? Nudli ăștia făcuți de ei, știi? Așa, ca în Austria, nu? Dumplings, da. Așa, și eu am tocănițe de burtă pe care îmi doresc să o mănânc de ani de zile și nu prea am găsit în orașele mari. Este tocănițe de burtă cu cartofi roasted, trash, la tigaie, cum vreți să le spuneți. Și arată extraordinar de bine mâncarea. Mai îmi plouă în gură, deci nu pot să... Nu-i fierbinte. Ba, da. Stai dreaptă. Măcar pe video. Ba, ce bun e gustul. Da? Mă bucur. Hai să vedem și cum e asta. Cred că e foarte fierbinte, că Doamne, suntem cât de singuri bun. clienți. Să mișca repede. Foarte, 10 minute. Eu- Te ajut? Bun. Și miroase foarte bine. Fata așa mea. Doamne, cât e de bună! Știi câți ani doresc? De câți ani caut? Că am auzit că unii unguri fac ciocănițe de burtă și nu am găsit până acum. Extraordinar de bună. Așa ceva. Trebuie să vă pun acum cum se cheamă restaurantul. Ca să știți când treceți pe aici, între Balaton și Graz, să opriți să mâncați, că e extraordinar mâncare. Și limonada de mâncare e dar cea mai frumoasă crâșmă la care am mâncat vreodată în Ungaria. Chiar așa. Oh. Nu demola pe aici. Încerc. De când am ajuns și am văzut aia, tata mea, ai grijă să nu-i tragi un picior, ai grijă să nu-i tragi un picior. Și așa ai fi zis că e abandonat. Da, pe chiar am și zis. Mi-am închis borseta la spate. Da. Bun. Bine mai aici. O să întorc întâi. Giulaș Ciarda. Ciardo. Ăsta e localul. Guiaș Ciordo. Salvați-l. Puneți-l acolo un pin pe Google Maps să-l aveți în istoric. Nu Că se știe merită. niciodată. Da. Nu știu de ce am un feeling că în călătoriile noastre prin Ungaria, mai ales venind dinspre Austria, o să mai oprim pe aici. Trebuie să fac din mână la toți copiii ăia mici. Și stai să vezi că nu pot să dau cu spatele. Nu sunt faci de râs în fața lor. Mă fac de râs în față, lor, ce să fac? Te trag? No, gata.
Așa, Lonic, nisipul ăsta mi-ți duce atât de sub picioare. Bun. Nu mi-a dat bonul, dar ne înțelegem noi. Păi am plătit eu aseară. Așa e, așa e. La aia mă refeream, dar lăsam să fie un pic de mister tot. Am înțeles. Voiam să zic că tare îmi place. Deci peste tot pe unde am oprit de ieri, când sau aproape peste tot, pe unde am oprit de ieri de când am intrat în Ungaria, peste tot au venit la noi motocicliști să-mi zic că nu vorbesc o boabă de engleză, nu m-am înțeles cu niciunul nimica, dar toți, unul a venit să-mi facă semnul maghiară și îmi zice Honda Transalp, am înțeles, probabil el are Honda Transalp. Și acum la când m-a venit un nene și a zis ceva de motorcicle, nu știu ce, și am zis Nemogior. Și el a zis, mi-arată în scrier și arată el chopper. Îmi place că foarte tare e și mulți motocicliști în Ungaria și iubesc tare motocicliștii ei. Deci dezatul ăsta. Salutare, colegi! Da, cam asta e, dragilor, mai avem 45 de minute până intrăm în Austria, plus un pic acolo. Cam așa au fost jumătate de drum din ziua de astăzi. În Ungaria, jumătate o să mai avem prin Austria. Și, după cum vedeți, am dat jos camera asta. Nu știu când mai oprim. Să nu merg prea pusă prin Austria, să atrag mai tare atenția. De mâine, dacă reușim să facem gros bloc, noroc și asta vreau să aduc în discuție faptul că la nord de Alpi plouă groaznic, mi-a trimis mai că dimineața asta un reel, ieri la Zillertal o dat cu grindină, în zona Zillertal, dar o grindină de aia uriașă. Și dacă mă uit acum pe aplicația de vreme, în toate locațiile ce le-am salvate la nord de Alpi, unde trebuie să mergem noi, zona Zillertal, Zell-am-See, Garmisch, inclusiv pe Grossglockner, arată furtuni majore peste tot. Și nu vreau să mă descurajez și să ne descurajăm în legătură cu asta, dar în momentul de față pare că nu e de trecut. Singura chestie, nu că plouă, nu-i problema, fiind munte, mă aștept să fie ceață și dacă e și furtună mare și ceață și nu văd nimica, plus nu vreau să nu e un drum greu, nu ar fi problematic, dar merge degeaba și n-am vedea absolut nimica. Dar vedem, mai sunt 2 zile până trebuie să trecem. Poate să mai schimbă vremea cât de puțin. Eu aia tot sper. Dar na, vedem. Și acum hai să dăm bice spre Österreich. Acolo, așa. Da, Era înfrățit cu Petrila. da, serios? Cu mai multe orașe sau sate. Și Petrila era unul dintre ele. La noi, la Petrila, la tanti Elvira, se vinde, nu vă zic eu ce că e urât pentru YouTube, cu chila. Zi mie, că eu nu știu. Nu îți zic. Ce poate să vândă tanti Elvira cu chila? Ah, ok, scuze. Ca să aibă și muzicalitate și rimă, așa, copii. Tanti Elvira vinde căpșuni cu chila, da? Pentru cei sub 18 ani. Nu, eu mă uitam sincer pe Google Maps. Cred că nu ne duce, nu îmi arată aceeași rută ca ție. Mie mi-ar fi arătat ceva cu vreo 30 de kilometri mai încolo. În față e Austria, că văd Mogensdorf. Da, așa. Uite, Austria într-un kilometru, 990 de metri. Iuhu! Steag austriac! Și ești pregătit amândoi când intrăm pe 2 roți în Austria? Iuhu! Ia să vedem. 140? Ce tragi pe dreapta? Că avem treabă. Hai să facem Deci oficial Iulia încă nu a intrat în Austria.
Au ajuns numai în fața semnului. Austria e the state of mind. Da, n-au nimic ce zici. Ghinion. Deci este un bug la cardul meu uneori. El are modul ăla de standby. Când îți dai jos casca, el intră într-un fel de standby și se reactivează când simte că miști casca și ai pus-o înapoi pe cap. Are ceva giroscop, ceva. Și are un bug, e a doua oară când pățesc asta. Deci cu Pack Attack Pro ăsta, ce l-am primit de la Motomus, are un bug, că o pun în cap, el când o pornești zice și când o oprești battery status, nu știu ce, și cântă o melodie scurtă. Și are un bug, când o iau, e rămas în standby și o iau și mi-o pun înapoi în cap, începe de nebună să repete într-una battery status 50% și cânte stau o secundă și iar battery status 50% și tot așa. Bun. Hai șmechere. Hai să mergem spre Austria. Haide și tu, domnișoară, nu mergi singur. Leagă-te prima dată la Waze. Păi nu, că mi-ai închis cardul. Hai. Iulia, ești în Austria. Și tu ai trecut în Austria. Ce zici de asta? Degeaba vorbesc cu ea că am uitat să-mi deschid cardul înapoi. Hai, ziceam, felicitări, ai ajuns și tu în Austria. Mulțumesc! Bravo! M-ai auzit? Da. A treia oară anul acesta. Foarte Prima dată frumos. pe două roți. Prima dată pe două roți. Felicitări. La cât mai nouă. multe dăți. Da. Așa să fie. Felicitări nouă că am ajuns în Austria cu Bela. Bravo, Bela, ceau! Da, altfel arată ce frumoasă e terasa asta, parcă aș fi băut aici o sută, dacă vedeam mai repede. Mai fi mâncat un șnițel. Aș fi mâncat-o, știi ce aș fi mâncat? Că mâncare nu-mi trebuie în momentul ăsta. Un sobol. Ce? Un sobol. Nu sobol, Da ce? un apfelstrudel. Oh. Uite, domnișoara motociclistă. Ăștia sunt așa de mulți, nu știu când îi saluți. Cât îi saluți în calitate de motocicliști. Ei sunt așa de mulți motocicliști, adică. Da. Altă viață. Oh, ce frumos. Trebuia să vorbim cu ăștia de la Merinito Așa, Petru? să ne dea un cod de reducere la bluzițele astea. A, Merinos. ce, să facem un Alex pe motor, 5%? Da, Sau sincer, 10%? sincer, sau măcar să... Da. O ceva, pentru că super. Mhm. Deci chiar e foarte bun. Mie oricum îmi place orice de lână Merinos. Aia e adevărat. Dar e un să produs foarte bun. Pot să le dau un mail, să-i întreb, nu mă aștept să răspundă sau să ne bagi în seamă, că cine suntem noi să ne bagi în seamă, dar nu mă costă nici nimic ca să dau un mail, deci nu e o Poate problemă. pe Instagram. Da, asta așa, dar și mie îmi place foarte tare, știi ce place cel mai tare? Nu musai, că simt că eu merg închis la geacă, e clar. Și am puține ventilații la geaca asta, că se simte că ajunge aerul pe bluza merino și se simte vreo diferență. Dar ce simt eu și îmi place la nebunie la ele, că cât aș fi de transpirat în momentul ăsta, dacă îmi dau jos geaca, opresc, oprim, îmi dau jos geaca, încep și mă uscat. Deci uscat. Da. Asta unul la mână și doi la mână că nu miros, frate. Deci nu miros. Azi e a câta zi? Duminică, luni, marți, al treia zi consecutivă până o port. Și bat pe nici de seară. Deja 2 zile am transpirat-o tot așa muscat-o. Aseară nu se simțea nimic și bat pe nici de seară. Nu o să se simtă absolut nimic. Sunt convinsă, deci eu sucă instant și bine, eu stau cu geaca semi-deschisă și dacă transpir așa de la căldură sau că stăm pe loc un pic și când ne urcăm pe motor și bate vântul, deci atâta de bine se simte, Da. așa de tare te răcorește. Fuha! Asta mi-a zis și băieții de pe Adventure Riders România, care mi-a recomandat Merinito, că simți foarte bine aerul prin el.
Să vedem, noi mergem la asta, Zic da? că mergea o colaborare, mai ales acum vara. Da, da. Mă, n-am știut să vorbim din timp, Da, nici eu nu mă că nici nu știai cum e produsul, știi? Nu poți să zici, bă, hai să... Da, așa e adevărat, dar nici nu stă mie capul la chestii de genul ăsta, adică toate colaborările pe care le am eu până acum au venit din partea celor cu care colaborez. Mi-e rușine, nu sunt genul ăla care să dau mail, bă, uite, am YouTube sau am Instagram și dă și mie produse gratis. Eu nu știu să fac chestia asta. Da, știu. Și știu că ar trebui și se practică și așa se practică. În general, influențele din... Eu tot am stat și am avut noroc să mă observe cine trebuie și să ajungă ei la mine, știi? Toți în prayers. Da, toți înțeles. Da, trebuie să fac și eu curaj. Poate, uite, să fac curaj să fac, uite că ți-el frumos. Și poate, Nu s-a arătat, doamna. da. Și poate, da, Merinită e firma cu care ar trebui și eu să încep colaborare. Bun, benzină, prețul, Austria, 1,619 €. Ca fapt divers, când veniți în Austria și de pe față sau pe față Void Highways, pe aici, pe locuri de astea o să vă ducă. Îți de vis. Asta e un sătuc și acum e limite de... Nu e un sătuc, suntem în afara localității și e limite de 100 la oră. Asta e o zonă. Uite, ei zic că se circulă cu 100 la oră, când ai, și în afara localității, și în afara limitei de 100 la Austria. Ce drumul e. Să vedem, încăpem și eu și noi și camionul ăsta. Ar fi bine să încăpem. Așa cu viziera deschisă. Na, am vrut noi să evităm autostrăzile. Ne duce Waze-ul să evităm autostrăzile de nu știu cum le cheamă. Uite cum suntem. Uitați-vă pe unde suntem. Gata, pot să-mi dau ochelarii înapoi. Când mi dai, dă-mi cu brațul. Ține repede. Iulia! Zici tu că să ți mai dau? O să mi mai dai, da? Așteaptă să trec de persoana asta. Happy 30 birthday. Trecem ceva micropas mortal aici. Deci aici se naște bebe Linda. Da, da. Stai să facem mai devreme, să facem aici. Intersecție într-un switchback. Și ce de azi trecerea. Bine, bă. Matei, jucați. Hei, și bine ne-ați regăsit în Graz. Pe drum am rămas fără baterie la microfonul meu ăsta, care acum e încărcat. Și am zis că nu mai avea rost să-l pun la încărcat, pentru că dacă l-aș fi pus, ar fi încărcat de-abia când ajungeam aici la cazare. Așa că noi am ajuns cu bine în Graz și vreau să vă arăt cazarea noastră pe care am plătit, cred că tot așa, 60 sau 63 de euro. În primul rând avem aici o sală de duș cu Iuliania, care putea să face o horă cât e de mare, cu WC-ul separat. Aici probabil a fost o bucătărie, dar nu avem voie și am încercat, e închisă. Și asta e camera noastră și ne cerem din nou scuze pentru deranj, că de-abia ne-am dezechipat, ne-am spălat, nu știu ce, am meditat un pic și vrem să fugim în oraș. Dar partea bună și din fericire e că avem parcare privată pentru Bela. Bela e pus undeva aici după perete, nici măcar nu se vede la stradă, e în curte, e minunat. Și hai să mergem spre centrul Grazului, nu știu cât o să pot filma, o să putem filma, că v-am zis, sunt foarte privacy conscious, austriecii, nu prea ai voie să filmezi în zone publice. O să încercăm pe furii să vă arătăm un pic centrul Grazului și după aia rapid, așa rapid, ce mâncăm în seara asta și terminăm clipul pe azi. Și-au găsit un motor și pe gustul ei să-l filmeze.
Să-l pozeze, de fapt. Așa e? Ți-ai zis vorbești mai tare cu tu la microfon. N-am văzut în viața mea ceva mai chicios. E interesant. E artă. Și arta este subiectivă. În instalația aia arhitecturală, ei de fapt unește două poduri, ăla și ăla. Am trecut acum vreo 13 ani de zile. Seara e fain, că e foarte luminat și așa foarte colorat și LGBTQ. Ca Iulia de altfel. Să mișcă podul, Mira. Și da, că e pod de trafic. Uite, strabagă ăștia care ne trasea până cu autostrăzile, nu? Oh! Și bun venit în centrul vechi a Grațului, Iulia. Bine v-am găsit! Eu l-am văzut acum foarte mulți ani, prima dată când tu erai foarte mică. Pe acolo este o pietonală, pe aia să mergem în continuare către restaurant. Uite, aici a fost ceva târg. Gablonțuri. Și o clădire mare și impunătoare în spate, care dacă mă lăsați să deschid Google Maps-ul, vă zic și ce și alte gablonțuri aici. Hai să vedem ce clădire este asta. Rathaus. Ok, asta de aici este primăria din Graz. Noi suntem exact în punctul 0 a orașului, piața din centru vechi, piața Unirii a lor. Mă gândesc că și în Austria trebuie să aibă ceva piețe ale Unirii. Și asta e primăria. Și noi de aici, încetuțul, ați văzut și piața un pic de jur, numai că sunt toate tarabele astea. Și trebuie să vedeți peste ele. Ăsta e centrul Grazului. Altstadtul. E frumos, e ca orice centru de oraș germanic, e foarte frumos. Bine, dacă vă impresionează arhitectura și chestii de genul ăsta, dacă căutați un oraș gen Tokyo sau New York, nu-l găsiți aici. Ce vibe e tot orașul ăsta, tot centrul ăsta. După liniștea și pacea de seară din Balaton. Deci m-a adus frumoasa asta. Adică nu m-a adus ea au găsit restaurantul, că eu am adus-o la un restaurant și suntem la o terasă. Noi suntem acum la etajul 1 sau 2 între clădiri. Și foarte fain. Avea o terasă drăguță și la stradă și ne-a făcut semnăspătarul. Cred că ne-a văzut așa frumos pe amândoi. Și o să venim după el și ne-a dus pe terasa asta secretă aici, în interior. Suntem practic în interiorul la 4 clădiri. Și vă arătăm imediat ce ne luăm. Ce puteau să-și ia două basic white bitches ca noi doi decât zvai gros în bier. Și de mâncat, bineînțeles că noi nu avem alte gusturi decât un șnițel cinstit, dar fiindcă suntem în Austria, avem gemul de meleșoare și cartofel salad și la același șnițel cinstit, dar cu cartofi rumeniți, roasted potatoes. Iubire, crezi că o să fie bun? Da, cred că o să fie foarte bun. Deci cartofii ăștia cum arată de bine. Super bine, da. Dăm feedback. Cred că sunt făcuți în untură. Da, cam peste tot. Ai văzut cum fac cartofii ăștia care nu sunt prăjiți, clasici, și fac în untură. Vrei să facem jumătate? Da, mi-mi place cum arată salata. Uite cum arată salata mea. Eu ți-am zis ție și tu, dar tu nu bei, nu bei. Ok, facem jumătate, am început să fac jumătate. E bun, așa-i? Cu ceapă. Bine, poftă mare să avem. Vreau să zic că șnițelul e bun. Nu e extraordinar, e bun. Orice șnițel făcut bine e un șnițel bun, un pic peste media. Șnițelul din clipul de la Gashaus în Dulești, de lângă Cluj, a fost mult mai bun. Efectiv, mult mai bun. Dar ce e extraordinar de bun aici e salata asta de cartofi. Nu știu ce consume e ăsta peste ea. Dar cred că e cea mai bună salată de cartofi pe care am mâncat în viața mea. Chiar. Și dragilor, cam asta a fost pentru seara asta. Noi am mâncat bine, v-am zis, șnițelul nu a fost extraordinar. A fost bun, dar nu extraordinar, dar salata mea de cartofi a fost... Foarte bună. N-am mai mâncat niciodată așa. Da, a fost o salată de combinație. Cinste. Și în total am dat 41 de euro cu tot cu două beri, 41,5 euro cu tot cu două beri. Cam astea sunt prețurile. Șnițelul știm că a fost 10,90 euro. Astea fiind spuse, vă mulțumim că ați rămas până aici. Dacă nu sunteți abonați, să vă rugăm să luați în considerare, să ne lăsați și o abonare.
1 la mână, 2 la mână, puteți să deveniți membri a canalului dacă vreți să ne și susțineți în călătoriile noastre. Aveți jos un link de join sau un buton de join, dar nu merge pe telefon, merge mai mult pe calculator. Pe telefon n-am știut încă cum să fac să meargă. Dar, în rest, ce mai trebuie să facă oamenii? Un like, dacă v-a plăcut acest video, un comment să-mi ziceți ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, un share către prietenii voștri și să vă abonați dacă nu sunteți încă abonați. Bineînțeles. Și nu uitați, fiți buni cu voi Fiți buni unii cu alții. și ne vedem mâine din drumul nostru de la Graz către Lienz, dar nu o să ajungem la Lienz că scumpe ca naiba cazările, așa că o să dăm 104 euro pe o cazare undeva în munți, în mijlocul pustietății, la baza Alpilor, dar măcar știm că avem mic dejun în curs. Hai să vedem mâine cum o fi Austria asta când o luăm tot așa pe drumuri naționale, să ne bucurăm de ea. Pa, să beți bere!